Din nou la căminul de bătrâni de la Mircești, povestea unui om ce nu a fost străin de ce se numea odată Securitatea. Salut, sunt Vieru Andreea și sunt voluntar în cadrul proiectului My Story. Părinții mei sări. Tata de pe părțile Pașcane, și mama tot pe lângă. În 1932, a fost o inundație mare la Iași. Așa, dealul Galata, unde se găsește la ora actuală Mănăstirea Galata, așa, era teren legal, a curții legale. Așa, și în urma inundației s-a dat de către Casa Regală donații la oamenii care erau sinistrați. Mama și cu tata, fiind muncitori și au muncit, au câștigat măruși, au făcut să munci. Și au cumpărat de la cei care au primit donații la Casa Regală, au cumpărat teren. Tata a aflat în CFR, 37 m-am născut eu. Suntem 5 băieți, la un frate mai mare, care m-a în Elizabete, atunci un mare funcționar externe. În genere, cam toți am fost ofițeri și militari, civili. Noi copiii ne duceam la Ocota ofițerilor nemților și la cantina Ocota. Ce făceau, ce mâncau nemții, ce mâncau ai noștri săraci. Ai noștri ne punea, că noi ne duceam și la nemți și îi dădea și acolo, ne dădea și la la nemți mânca soldatul cafea cu lapte dimineața și dat. Așa. Ciocolata cu brândeți cu mezotropite, așa, nu știu. Și dincolo la român se mânca vai de capoară. Făcea câte un ceaun de la mare, era carzan și cu fasole și noi copiii dădeam ravage prin toate curțile ca să strângem zarzavat. Eram zarzavat până să păiem. Așa, am terminat primar, am urmat restul până la 10. Și după aceea am plecat exploziia care s-a produs la mine, plecat la institut de, așa se spune atunci, Institut de Cinematografie. La Alexandru Țaria, Buftea, studio, regie. A fost o adevărată explozie a civilizației pentru mine. Am cunoscut mari personalități. Eu, având și cinematografie, am fost cooptat pentru DSP-a. Mă rog, erau persoane care se ocupau de treaba asta. Ce înseamnă DSP-ul? Din Direcția Superioară a Poliției Armate. Așa era lucrat. Și am fost împărțat la Iași. În 62 se anunță că vine Erecoandă. Tineri, poate mai puțin, Idri sau știe toată lumea că Erecoandă e mare savant român care a făcut tatăl său era general, un frate de-a lui Erecoandă era tot și liceu militar, era actualmente pe Copou, spitalul militar. Spitalul militar, da. Așa. Și avea placa memorativă în sala mare, între om, între comandant și artiză. Și ne-a anunțat că vine Erecoandă la Iași. Vă răzămăm credeți, noi eram mai mici, dar până și generalul era la Ofotul, unde știți, coloneli și alți. Și am căutat placa memorativă
acestui mare savant. Era șoc de promoții. Am răzvorit tot spitalul ăla. Am găsit undeva la farmacie, era o placă de marmură, făcea experiență prin vechi de închism. Am găsit-o. Era dimineața pe la 9. Am trimis un caporaș, a adus niște brânzi carbon. Am dus pizzeria și au montat, au dat brânzi, nu știu ce, placă, Hericoandă, Nicolae Coandă și tata spune. Pe la 11 așa, intrarea era în spitalul militar vis-a-vis de Casa Armatei. Intrarea în spital, în acest fost liceu. Și se deschide porțile la 11:30, vine și domnul Ericoan, acest mare savant. Intră un buic, tot bătrân ca și dâns. El avea vreo 92 de ani. Înalt, puțin cârbovit. Au intrat, noi eram niște șobolani acolo, puși unul lângă altul. Așa, intră în acest mare om. Mai stai câteva minute în fața spitalului, acolo e un rondă, așa. Au vrut să vie să-și viziteze țara unde, fiind acum o spitalul, salon, să viziteze salonul, țara unde a studiat. Ăsta vreo 10 minute, așa, nu ne-am băgat până în seamă, nu eram nimic. S-a uitat în toată curtea acolo, frumos. Așa. Lăsat, a intrat în hol, a stat, s-a uitat la placa memorativă. Și nu prea se simțea bine și nu a mai urcat la etaj, la unii ani, unde era el clasa. Și ies. A dat mai atunci cu noi. Vreau să mă credeți că am trăit în niște emoții extraordinare. Eu personal. V-a fost frică în vremea aia de securitatea lui... Pădeți? În vremurile alea v-a fost frică de securitatea lui Dej sau lui Ceaușescu mai târziu? Sau dumneavoastră, la serviciul dumneavoastră, colaborați cu ei? Să știți că în securitate o parte a fost foarte bine pregătiți, băieți deștepți, care erau și puși la mare, găinari din ăștia care nu trăiau decât din... El nu avea meserie, nu avea ceva de bază, chestii, și trăia numai din nu ce făcut celălalt, nu ce făcut ala, ce făcut ala, ce făcut. Din asta era, ăștia nu i-am înghițit niciodată. La ora actuală, sunt convins, nu am mărturit și nu vin cu nominalizări, nu știu ce. O parte de ei au devenit și mai bogați decât în foștii securiști, până și ministrul securității, Patema, parcă așa ceva. Așa că asta am zis. Dar o parte din ei erau găinari, pur și simplu găinari. Umblea numai cu păretul și cu podașală, cu și. Au fost și băieți cinstiți, care lucrau curat, frumos. Într-adevăr, securitatea statului. Asta e o părere care eu... Dar în vremea aia ați auzit de deportări la Baia Mare, de deportări la Canal, de oameni care făceau închisoare pentru că asta exprimau altă opinie politică? Tot datorită Codoșiana. Cum stau cu de vorbă cu dumneavoastră, așa am stat de vorbă cu acest mare om, așa cum s-a jucolit, Tirel Zipa, fostul prefect al Iașului. Eu să mă cred că era un imam bun, atât de gros, cu ceea ce a realizat el, cu drumuri, cu podere, cu... Nu mai aveți albumul ăla? Nu mai am. Păcat, nu știu, mi l-a dat. Mie mi-a
ciudat și avem un respect deosebit. Și vine Părintele Vâscu, un om foarte apreciat, ca om, nu ca preot, ca om. Și se întâlnea cu Codoșara, mă vinde într-o dimineață. Eu mă așteptam să vii la cadeam agentul meu, care avem alarmă din călători. Oprește mașina, toată. Și îl ridică pe domnul prefect și pe preot. N-ați avut curajul să faceți nimic? Părintele s-au întors, domnul prefect a mutat. S-a rămas numai însași. Nu, s-au făcut niște greșeli și nu mai doresc cu șarază și greșelile istorice și alte greșeli se vor repeta, se vor face încă multă vreme.